Am ales pe Domnul Iisus, al meu bun păstor. Cu El singur voi ajunge sus învingător. Sus în cer, în strălucire, vreau să fiu și eu. Sus în cer, în nemurire, sus cu Domnul meu. Un izvor de fericire am găsit în Domnul meu. Un izvor de apă vie este El. Vino, prietene, aleargă la izvorul mult dorit. Este loc și pentru tine, vino să fii fericit. Un izvor de fericire am găsit în Domnul meu. Un izvor de apă vie este El. Vino, prietene, aleargă la izvorul mult dorit. Este loc și pentru tine, vino să fii fericit. Seara când răsare luna, cheamă-L pe Iisus. Spune Lui în rugăciune tot ce ai de spus. El te ascultă, te iubește ca pe Fiul Său și îți dă în dar iertarea sufletului tău. Un izvor de fericire am găsit în Domnul meu. Un izvor de apă vie este El. Vino, prietene, aleargă la izvorul mult dorit. Este loc și pentru tine, vino să fii fericit. Un izvor de fericire am găsit în Domnul meu. Un izvor de apă vie este El. Vino, prietene, aleargă la izvorul mult dorit. Este loc și pentru tine, vino să fii fericit. Slăvit să fie Domnul Iisus! 1 ianuarie 2015. Prima zi din acest an, avem harul, avem partea aceasta să ne bucurăm că Dumnezeu ne-a îngăduit și ne-a ajutat să fim în casa Lui. Tare mult aș dori ca în această zi din primul an să fim acei oameni care în continuare să recunoaștem că suntem aici în casa Lui datorită îndurării și bunătății Lui. Și avem acest har și prin cântare la acest izvor să fim chemați să vină El la un izvor de fericire, la un izvor de bucurie. Fie dar să dorim aceste izvoare care vin numai de sub pragul casei lui Dumnezeu. Lăudați să fie Domnul. Așa după cum mi-aduc aminte, cred că, nu știu dacă a fost vreun an în care în prima zi să nu fi citit Psalmul 23, vreau și în această zi a anului, prima zi a anului 2015 să citesc din acest psalm, pentru că acei care l-au dorit, l-au chemat, l-au acceptat pe Dumnezeu, pe Hristos, pe Domnul să fie păstorul lor, n-au dolit de nimic. Chiar dacă au trebuit să treacă acolo prin valea umbrei morții, chiar dacă a trebuit să treacă prin văi, prin greutăți, păstorul fiind în față, am ajuns la un bun rezultat. Lăudați să fie Domnul. El acela care ne duce la izvoare limpezi, el acela care întinde masa să ne săturăm, fie ca și în anul 2015 să auzim glasul păstorului. Și nu-i destul să-l auzim, să-l urmăm. Și Domnul să fie slăvit în toate. Amin. Psalmul 23, pagina Bibliei 565. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povăzuiește pe cărări drepte din pricina numelui Său. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, că Tu ești cu mine. Toiagul și nuiaua Ta mă mângăie. Tu îmi întinzi masa în fața potrivnicilor mei, îmi ungi capul cu un de lemn și paharul meu este plin de dă peste el. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele
și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Lăudați să fie Domnul. Doamne, vrem și noi să locuim în casa Ta. Până la sfârșitul zilelor noastre, vrem să fii păstorul nostru. Siguranță în călătorie, bucurie, indiferent de stările prin care va fi îngăduit să trecem. De aceea veniți împreună în această seară, să stăm înaintea Domnului în rugăciune și să-i mulțumim. Îți mulțumim că ai rămas și rămâi al nostru păstor. Îți mulțumim căci nu ne alungi. Îți mulțumim că din fața Ta avem această făgăduință. Ai în vedere oile grase, ai în vedere oile slabe, ai în vedere mielușeii. Îi iei pe brațe și păstorești ca un păstor adevărat. Numele Lui să fie slăvit. Amin. Să intrăm în rugăciune.
prin fratele Octavian Dociu, să continuăm rugăciunea. Am vrea ca în această dupămasă, prin îndemnul pe care ne vor da frață, prin cântările care se vor cânta, prin rugăciunile care se vor face, să căutăm mai mult să ne apropiem de Domnul. Unde cu adevărat e siguranță, unde cu adevărat e binecuvântare. Vreau să folosim mai mult, frață, în dupămasa aceasta, cu câteva îndemnuri scurte, privitoare la începutul acestui an, la dorințele care le avem înainte de Dumnezeu pentru Biserica Emanuel și mă rog ca Duhul Sfânt să-și călăuzească fiecare lucrător, fiecare lucrare, să ne putem bucura împreună, numele Lui fie slăvit. Cum cântăm cu toată biserica dintr-o cântare, cred că sora Tabita găsește și o cântare prin care să laude pe Domnul, după care fratele Ionică Nedelea va avea un cuvânt pentru noi și Domnul să-l binecuvinteze. Amin. Sunt străjerul care strigă, glasul meu răsună astăzi pentru toți. Să aveți candela aprinsă și talanți acum să vi pregătiți. Nu mai este mult din noapte și luceafărul pe cer va răsări. Strig acum întâia oară, ascultați-mă din somn să vă treziți. Vine Domnul, vine iară, vine iar acela ce ne-a mântuit. Vine Domnul, vine iară, să ne ia și să ne ducă sus în cer. Vine Domnul, vine iară, vine iar acela ce ne-a mântuit. Vine Domnul, vine iară, să ne ia și să ne ducă sus în cer. Glasul meu răsună în noapte, să-l audă vreau creștinii peste tot. Iată împăratul vine, pașii lui se aud mai clar în depărtări. Lasă lumea și păcatul, în curaj să fie haina ce o poți. Strig acum a doua oară, ascultați-mă din somn să vă treziți. Vine Domnul, vine iară, vine iar acela ce ne-a mântuit.
acela ce ne-a mântuit. Vine Domnul, vine iară, să ne ia și să ne ducă sus în cer. Să ne ia și să ne ducă sus în cer. Tu mucul care fumeganul stingi, tu trestia căzută nu o rupi, oricât ar fi căzut omul de jos. Tu îl ridici, prieten credincios. Ești necuprins în bunătate, ușor de înduplecat în toate. Ca tine nu e nimenea, om el iubit din Golgota. Ești necuprins în bunătate, ușor de înduplecat în toate. Ca tine nu e nimenea, om el iubit din Golgota. Tu nu disprețuiești un duh stropit, tu inima mâhnită n-o rănești. Te pleci spre cel cu sufletul amărât, că jertfe ca acestea tu iubești. Ești necuprins în bunătate, ușor de înduplecat în toate. Ca tine nu e nimenea, om el iubit din Golgota. Ești necuprins în bunătate, ușor de înduplecat în toate. Ca tine nu e nimenea, om el iubit din Golgota. Când strigă, Doamne, un nenorocit, ce mândru ești să-i vii în ajutor. Tu îl asculți, o Doamne, negreșit, și-l scapi oricât ar fi omul de jos. Ești necuprins în bunătate, ușor de înduplecat în toate. Ca tine nu e nimenea, om el iubit din Golgota. Ești necuprins în bunătate, ușor de înduplecat în toate.
ca un răspuns la ceea ce s-a cântat din Cuvântul lui Dumnezeu. Psalmul 86, cu versetul 8, spune așa: nimeni nu este ca tine între Dumnezei, Doamne, și nimic nu se seamănă cu lucrările tale. Toate neamurile pe care le-ai făcut vor veni să se închine înaintea ta, Doamne, și să dea slavă numelui Tău, căci Tu ești mare și faci minuni. Numai Tu ești Dumnezeu. M-am gândit la această cântare și am deschis Cuvântul lui Dumnezeu și s-a deschis aici parcă un răspuns la cântarea care s-a citit. Nimeni nu este ca tine între Dumnezeu și toate popoarele care le-ai creat, Doamne, vin să se închine înaintea Ta. Și concluzionează el și spune că Tu ești mare și faci minuni, numai Tu ești Dumnezeu. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Am vrea și în această dupămasă să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că putem să începem, așa cum se spunea, 1 ianuarie 2015, prima zi din anul acesta în casa lui Dumnezeu. Și cred că fiecare dintre noi, aseară, astăzi, ne-am urat unul fiecăruia un an binecuvântat, urările care se folosesc și cele mai des întâlnite care le folosim între noi, să avem un an mai bun decât anul care a trecut sau anul celălalt. Dar eu aș vrea în această seară ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe unul fiecare și El să ne binecuvinteze cu binecuvântările cerului și ale pământului. Și dacă suntem într-un an nou, am vrea să fim și niște oameni noi în anul acesta în care am intrat. Să pășim cu încredere în anul acesta în care am intrat. Citeam undeva și se spunea că s-a făcut un reportaj, cineva a întrebat pe câțiva frați credincioși dacă va fi venirea Domnului în anul care vine sau în 24 de ore, ce ar face ei în următoarele ore care le mai au la dispoziție, dacă, de exemplu, spune el, în următoarele 48 de ore, la ora 24 noapte ar fi venirea Domnului, ce ai face? Îl întreba pe mai mulți. Unii dintre ei spuneau, m-aș pleca pe genunchi și timpul care mi-a rămas i-aș cere lui Dumnezeu, m-aș ruga lui Dumnezeu ca Dumnezeu să mă ierte și să fiu gata ca Dumnezeu să mă ducă acasă. Fiecare la rândul lor și unul dintre frați, era păstor, spunea, ce-ai face dumitale dacă ai ști că în 48 de ore ar fi venirea Domnului? Și spunea el, mi-aș continua lucrarea care am de făcut, mi-aș lua agenda și aș vedea ceea ce am de făcut, că mâine la ora cutare ar trebui să predic în biserica cutare, după aia aș avea o întâlnire cu comitetul și spunea el toate lucrurile care le-am programat. Și spunea acel om, un om care intră cu o încredere în Dumnezeu și se desfășoară toate lucrurile după planul lui Dumnezeu. Ce minunat să ne încredem în brațul lui Dumnezeu. Și aș vrea în anul acesta în care am intrat să fim niște oameni care să pășim cu încredere în anul acesta. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toate planurile. Dar în primul rând Dumnezeu să ne binecuvinteze pe planul spiritual. Să fim mai aproape de Dumnezeu. Se citea la deschidere serviciul Psalmul 23. Eu m-am gândit în această seară la Psalmul 91. Ce psalm minunat! Cel ce stă, spune omul lui Dumnezeu, sub ocrotila celui prea înalt și se odihnește la umbra celui atotputernic. Am vrea în acest an, în seara aceasta, acest psalm să luăm ca un motou pentru noi, pentru viața noastră, pentru familiile noastre, să ne dorim ca psalmul acesta să se împlinească în viața noastră și spune, cel ce stă sub ocrotirea celui prea înalt. E adevărat că acum la început de an fiecare dintre noi ca și persoană fizică, ca și societate, ca și firmă, fiecare avem planuri pentru viitor, ne gândim ce să facem anul cu care am intrat cu ajutorul lui Dumnezeu, ce planuri să avem pe plan material, dar mai mult aș vrea să ne facem planuri pe plan spiritual. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, că planurile noastre să fie ca să ne apropiem mai mult de Dumnezeu. Ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să putem să ne apropiem și planurile noastre pentru viitor să fie niște planuri după voia lui Dumnezeu. Pentru că știm că viața noastră pe pământul acesta nu-i numai aici. Spunea cineva, doar aici pe pământul acesta că suntem doar niște călători. Și viața aceasta e aici doar un stagiu pe care îl trăim. Și viața aceasta nu se rezumă doar la lucrurile acestea de aici. De aceea am vrea ca planurile noastre care le facem să fie niște planuri după voia lui Dumnezeu. Și pentru că noi știm că viața noastră nu se sfârșește aici și este doar un stadiu, suntem doar niște călători în lumea aceasta și adevărata viață, știm cu toții, este acolo la Dumnezeu, acolo în glorie, dincolo atunci când ne vom întâlni cu Dumnezeu și zic ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Pentru că pe pământul acesta și anul acesta care a trecut din viața noastră, dacă stăm să ne analizăm viața noastră, am avut poate atâtea neîmpliniri,
atâtea frustrări în viața noastră, poate atâtea nemulțumiri, lucruri care ne-au nemulțumit, poate atâtea biruințe, de atâtea ori am fost biruiți, am fost înfrânți, poate. Și toate aceste lucruri ne fac să ne gândim, pentru că viața aceasta pe pământul acesta nu se rezumă doar la viața aceasta care o trăim pe pământul acesta, și viața aceea care trebuie să o trăim dincolo în glorie cu Dumnezeu, și zic ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. E adevărat, ca și copii al lui Dumnezeu, ne punem de multe ori întrebări și spunem, parcă viața e nedreaptă de multe ori. De ce atâtea lucruri se întâmplă în viața noastră? De ce atâtea neîmpliniri? De ce de multe ori suntem înfrânți? De ce atâtea frustrări poate în viața noastră de multe ori? Și ne uităm parcă de multe ori, cum spunea psalmistul în Psalmul 73, cujind la cei de lângă noi, poate la cei răi care prosperă, poate la cei din jurul nostru, poate le merge bine. Și spunem parcă de multe ori, de ce așa? Viața este nedreaptă. Dar a trebui să ne gândim, pentru că viața noastră nu se rezumă doar aici pe pământul acesta, și viața noastră adevărată este împreună cu Dumnezeu acolo în glorie. Și zic ca Dumnezeu să ne binecuvinteze la lucrul acesta. Versetul 2, Psalmul 90 spune așa: zice despre Domnul, El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Am vrea anul acesta să spunem și noi, cum spunea psalmistul, El este locul nostru de scăpare și cetățuia noastră. Atunci când suntem în strâmtorare, atunci când suntem în necazuri, atunci când suntem poate la răscruci de drumuri, să luăm pe Dumnezeu în viața noastră și spune, El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Am vrea ca Dumnezeu să ne fie anul acesta un scut, tăria noastră, ca El să ne binecuvinteze. Spunea psalmistul, și de ce să încredea El în Dumnezeu niște motive? Da, El te scapă, spune El, de lațul vânătorului, de ciumă și de pustirile ei. El te va acoperi cu penele Lui și te vei ascunde sub aripile Lui, că scut și pavăză este credincioșia Lui. Și enumără El aici niște lucruri, nu trebuie să te temi, spune El, nici de săgeată, nici de ciuma. 1000 să cadă alături de tine, 10.000 la dreapta ta, de tine nu se vor apropia. Mai bine spus, cei care se încred în Dumnezeu nu suntem scutiți de încercări, dar important este că Dumnezeu este cu noi acolo în încercări și Dumnezeu nu ne lasă. Nu suntem scutiți, nu găsim pe pagina Sfintelor Scripturi că vom fi scutiți de încercări, și cuvântul lui Dumnezeu spune, în lume veți avea necazuri. Dar important este pentru că El este lângă noi. El este acolo în încercare lângă noi. El este acolo când trecem prin probleme. Și știm cu toți acea întâmplare care spunea că când și-a văzut pașii Lui, i-a arătat Dumnezeu și și-a văzut pașii Lui și spune că deodată tot timpul vedea 2 urme și la un moment dat spunea acel om că n-a văzut numai o urmă a pașilor și atunci întreba, unde ai fost, Doamne, atunci? Și spunea, nu au fost pașii tăi, și au fost pașii mei, pentru că acolo în încercare, atunci când ți-a fost greu, eu te-am luat pe brațe și te-am ajutat. Aș vrea ca Dumnezeu să ne ajute să trecem biruitori în anul acesta. Amin. Ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, chiar dacă se vor ridica împotriva noastră apele mari, așa cum spune El, chiar dacă va trebui să trecem prin probleme, să trecem prin încercări, să-L luăm pe Dumnezeu ca scut și pavăză. Și spune El, fiindcă mă iubește, zice Domnul, de aceea îl voi izbăvi. Haideți să ne încredem pe deplin în Dumnezeu și să fim cu adevărat niște copii al lui Dumnezeu, și atunci când vom apela la Dumnezeu, Dumnezeu să spună atunci, fiindcă mă iubește, de aceea îl voi izbăvi, de aceea voi asculta rugăciunile, de aceea îl voi scoate din încercări, de aceea îi voi vindeca rănile, și zic ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Pe fiecare dintre noi. Amin. Amin. Cu toții ne unim la cântare. Un frățior de la Brucandilaita va sluji Domnului cu o cântare, Domnul să-l binecuvinteze, după care grupul de tineri va cânta spre slava Domnului o cântare și fratele Gică va avea câteva gânduri pentru noi, dorindu ca Domnul să-l binecuvinteze. slujitori, Tu aduci ploaie, Tu aduci nor,
Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Tu ai tras linia zărilor, ai pus hotare mărilor, tu ești Domnul domnilor. Chem pe nume stelele, tu ai creat soarele, mari îți sunt lucrările. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Toate câte le-ai creat, îți dau slavă neîncetat, Doamne, fiind veci lăudat. Văi și dealuri și câmpii, păsărele mici și mii, toate-ți spun slăvit să fii. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu.
Fiți binecuvântați de Domnul. Amin. Aș dori ca anul 2015 să fie un an binecuvântat de Domnul pentru toată Biserica Emanuel. Amin. Și așa cum spune în Ieremia 17 cu versetul 7, binecuvântat să fie omul care se încrede în Domnul și a cărui nădejde este Domnul, slăvit să-i fie numele. Dacă ne încredem în El, vom fi binecuvântați. Și binecuvântarea nu vine numai așa că e condiționată. De multe ori e condiționată. Și aș dori ca Domnul să ne dea putere să înțelegem, căci toate planurile noastre care le facem, pe primul plan să-L trecem pe El. Și toate lucrurile vor veni, cum spunea Scriptura, celelalte căutați mai întâi împărăția și neprihănirea și celelalte lucruri le veți primi pe deasupra. Domnul să ne ajute la lucrul acesta, să ne dea putere să putem, ca în anul 2015 să putem să ne apropiem mai mult de El. Să putem mai mult să facem voia Lui și prezența Lui, prezența Duhului Său Sfânt să rămână peste noi, să putem să-L glorificăm și să-L mărim așa cum am cântat. Ești cel mai frumos. El e cel mai frumos. A lăsat slava cerească și a venit jos pe pământ să ne mântuiască. Slăvit să-i fie numele. Și doresc ca Domnul să ne binecuvinteze pe fiecare ca să putem să facem voia Lui și așa cum a promis Dumnezeu lui Avram că prin el va binecuvânta și neamurile. Și aici scrie în Galateni 3 cu versetul 14, 13, să citim în continuare de la început ca să putem mai bine să prindem legătura. Hristos ne-a răscumpărat din blestemul legii, făcându-se blestem pentru noi, fiindcă este scris, blestemat este oricine este atârnat pe lemn, pentru ca binecuvântarea vestită lui Avram să vină peste neamuri în Hristos Iisus, așa că prin credință noi să primim Duhul făgăduit. Amin. Ce minunat lucru că Dumnezeu s-a îndurat de noi și ne-a binecuvântat. Prima dată Dumnezeu a făcut o grădină și a pus pe om în grădină, l-a făcut pe om și l-a pus în grădină și a spus să o păzești, să o lucrezi, să mănânci din toate, dar să nu te atingi de unele lucruri care, un singur pom i-o interzis, i-a spus să nu te atingi de el. Dar curiozitatea care o avem și neascultarea de Dumnezeu a făcut ca Adam să ajungă în păcat. Și trebuia Dumnezeu să se gândească la mântuirea omului în continuare. S-a supărat Dumnezeu tare și a spus că îi pare rău că l-a făcut pe om. Și totuși, până la urmă, Dumnezeu s-a întors și a spus: am să îi pregătesc o binecuvântare, am să-i pregătesc o izbăvire, slăvit să-i fie numele. Și ca să avem izbăvirea aceasta, trebuie să ascultăm de cuvântul Domnului și Domnul să fie slăvit. Și ca să primim binecuvântare, mai avem de făcut încă lucruri. Deci trebuie să binecuvântăm și noi. Și dacă ne uităm în Sfânta Scriptură, în Matei 5 cu versetul 44, spune așa: dar eu vă spun să iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă blastămă, faceți celor ce vă urăsc, faceți bine celor ce vă urăsc și rugați-vă pentru cei ce vă asupresc și vă prigonesc. Este greu de multe ori
ca să facem și lucrul acesta. Nu este ușor ca cineva să-ți vrea rău și tu să-i vrei binele. Dar dacă vrem binecuvântare, ne spune Domnul Iisus aici, binecuvântați, rugați-vă pentru ei și la vremea potrivită, poate fratele Leontin va anunța, vom face o rugăciune pentru cei ce nu lucrează pentru cum am dorit noi. Să ne rugăm pentru ei, ca Domnul să îi binecuvinteze, să le dea înțelepciune, să le dea pricepere și să deschidă Domnul ușă ca să poată pune semnătura pentru actele pentru noul local. Vrem ca Domnul să se îndure de noi ca să putem cât mai repede să plecăm de aici și să putem să fim binecuvântați în noul local, slăvit să-i fie numele. Și doresc ca Domnul să ne dea putere la lucrul acesta, ca să putem să iubim, să putem să iertăm. Nu este ușor, nu este așa simplu, dar Dumnezeu ne va da putere și dorim ca Dumnezeu să fie slăvit, ca în anul acesta să putem să ne apropiem mult mai mult de El, să putem asculta de El, așa cum Dumnezeu și-a găsit oameni pentru care s-a bucurat. A avut oameni și s-a putut lăuda cu ei. Am dorit ca și în Biserica Emanuel să se găsească oameni ca Dumnezeu să se poată lăuda cu ei. Slăvit să-i fie numele. Așa cum s-a lăudat cu Iov, așa să se poată lăuda cu noi, cu toți din Biserica Emanuel. Și aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvinteze cu putere de a face voia Lui, de a ne apropia mai mult de El. Dumnezeu să ne binecuvinteze cu putere să putem să iubim, să ne iubim unii pe alții, să trăim în pace unii cu alții, să ne binecuvântăm unii pe alții și El să poată să-și facă numele de slavă. Ne gândim de multe ori că nu primim răspunsuri la rugăciuni. Ne primim de multe ori că Dumnezeu nu ne vorbește, dar de multe ori, dacă ne uităm la viața noastră, am avut neajunsuri, am avut lipsuri în care nu ne-am putut apropia de Dumnezeu așa de tare ca să-L cunoaștem pe El cu adevărat. Și cunoscându-L pe El cu adevărat, El să poată să lucreze în mijlocul nostru, că de aceea a venit. A lăsat slava cerească și a venit ca să ne răscumpere, slăvit să-i fie numele. Domnul să ne dea putere să putem să facem voia Lui în toate, să ne apropiem mult, mult mai mult de El și anul acesta să putem ca, așa cum spuneam, pe primul plan să punem voia Lui și pe planul 2 să fie voia noastră și Dumnezeu să lucreze în mijlocul nostru. Doresc ca binecuvântarea Lui să rămână peste noi toți, binecuvântarea Lui să lucreze în viețile noastre, familiile noastre să fie binecuvântate de El. E așa de mare bucurie când știi că ai copii și copiii sunt în biserică cu tine. Copiii merg la biserică și slujesc pe Dumnezeu. E așa o bucurie, cea mai mare bucurie. Că odată ne gândim că ne vom întâlni în ceruri și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. De aceea, mai mult să ne rugăm pentru familii, ca Dumnezeu să lucreze în familiile noastre, Dumnezeu să lucreze în Biserica Emanuel, să dea putere să putem să fim uniți, să putem să ne iubim, să putem să trăim toți împreună în dragoste și în pacea Lui și prezența Duhului Sfânt să rămână peste noi, prezența Lui să cerceteze Biserica Emanuel în anul acesta și dragostea Lui să nu lipsească niciodată din viața noastră. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Amin. Vă invit să ne ridicăm cu toții pe picioare și urmează să facem o rugăciune. La amândouă părți, în ce privește rugăciunea, m-am gândit și cea pentru familie și cea pentru local. Dar aș vrea ca în rugăciunea care vrem să o facem în această dată să fie o rugăciune pentru familiile bisericii. În ce privește problema familiilor, dați-mi voi să vă spun ceva.
nu numai pentru noi ca lucrători, dar și pentru voi care cunoașteți în parte unele lucruri, ne-a produs amărăciune, ne-a produs întristare, pentru că au fost familii în care a reușit diavolul să facă spărtură. Și e dureros. Și atât de mult aș vrea ca acest an 2015, diavolul să nu câștige nimic de la nicio familie. Dar pentru acest lucru, Biblia ne îndeamnă să ne rugăm unul pentru alții, frați și surori. E adevărat că familia e parcă în centru, să fie atacată, pentru că știind că atacând familia, distrugând-o, intrând într-o familie, ușor, ușor se duce și face lucruri care nu-s bune, ci lucruri care dăunează bisericii, face și în mijlocul bisericii. De aceea, Doamne, ai în vedere și binecuvintează familiile. Sunt familii tinere, sunt familii mai în vârstă, sunt familii care au o putere mai mare de luptă, altele care au o putere mai mică de luptă. Fie ca în această seară, cei ce suntem aici, să zicem, Doamne, ai în vedere și nicio familie să nu se destrame, să nu fie un câștig pentru diavolul în anul acesta de o familie. Dacă vă aduceți aminte, cuvânt din partea lui Dumnezeu a fost că mai multe familii sunt atacate și urmărite. Urmărite am putea spune că sunt toate. Dar parcă pentru unele care s-o zări ceva mai slab acolo, nu se lasă până când să le distrugă. Doamne, fii ocrotitorul familiilor. Păstorește Tu familiile la izvoarele alea limpezi, la hrana cea bogată care să crească în putere. Haideți cu toții, așa cum să ridicați pe picioare, să intrăm înaintea Domnului într-o rugăciune pentru familii. Amin.
Rog să ocupați locurile. Să continuăm împreună cu toată biserica slujii Domnului printr-o cântare. Sora Ani Peter să gândește și la o cântare și Domnul să o binecuvinteze, după care grupul de tineri vom mai cânta o cântare spre slava Domnului. Iar câteva gânduri ne va împărtăși fratele Sami Bența și Domnul să-l binecuvinteze. Crește-mi iubirea în inima mea. Iisuse, Iisuse, mereu te-aș ruga, îmi umple cu dorul pe care l-aștept, și ochii și glasul crește-mi iubirea, Iisuse iubit, să fiu de-a ei harul, mereu copleșit, să-mi intre în suflet, ca val după val, ca râul ce crește și dă peste mare, să-mi intre în suflet, ca val după val, ca râul ce crește și dă peste mare. O, crește-mi iubirea, iubite Iisus, în starea și harul în care m-ai pus, să port pretutindeni belșugul de har și-a ei revărsare, să n-aibă hotar, să port pretutindeni belșugul de har și-a ei revărsare, să n-aibă hotar. O, crește-mi iubirea cu focul sfințit și chiar de m-ar arde, să fiu mistuit, flămând de iubire, mereu te-aș ruga. O, crește-mi iubirea,
și gândul, anii vieții trecem și jos pe plaiurile vieții, zi de zi se țese un fir pe războiul vieții tale. Fire albe ți-ai țesut, Hristos Domnul cu-a lui mână, firul tău l-a nevădit. Hristos Domnul cu-a lui mână, firul tău l-a nevădit. Deci ai grijă și veghează la orice fapte și cuvânt, că sub veica mereu țese Viza vieții rând pe rând, când tu cercete săracul și un bine i-ai făcut, fire albe și curate, în pânza vieții ți-ai țesut. fire Albe și curate, în pânza vieții ți-ai țesut. Pe cărarea vieții sfinte, țese într-una dragul meu, firele de rugăciune și cântări lui Dumnezeu. Pânza vieții e o taină, ea cuprinde mersul tău, tot ce faci în lumea asta, fie bine te faci rău. tot ce Faci în lumea asta, te faci bine, te faci rău. Nu uita că mâine poate Firul vieții s-a gândat, în războiul vieții tale, pânza ta se va lua. Vei vedea în veșnicie ce-ai lucrat jos pe pământ. pânza vieții Îți arată orice faptă și cuvânt. pânza vieții Îți arată orice faptă și cuvânt.
Binecuvântat să fie Dumnezeu și în această seară pentru timpul care ne-l dă să ascultăm Evanghelia. Stând aici, în biserică, m-am gândit la două lucruri majore care aș vrea să le am în vedere în 2015, atât pentru mine, pentru familia mea, cât și pentru biserică. Sunt două lucruri la care m-am gândit de mai mult timp și la care meditez. Primul lucru este acea imagine dumnezeiască pe care o are Ezechiel când intră întâi până la glezne, apoi până la brâu și ajunge la un moment dat să nu mai poată simți fundul apei și să fie nevoit să înnoate. M-am gândit la această imagine a dependenței totale de Dumnezeu. Nu știu câți dintre voi știți să înnotați, probabil că ați observat că dacă nu dai din mâini, nu-i dai din picioare, sau cel puțin nu stai pe spate, ajungi să te duci la fund. Și aș vrea să vă gândiți la această imagine în sens spiritual, a vieții spirituale. Atunci când încetezi relația ta cu Dumnezeu, atunci când nu te mai rogi, atunci când nu mai citești din Scriptură, atunci când nu mai ai părtășie cu frații, ajungi să te duci la fund. Și aș vrea să vă dau un exemplu, am mai pomenit acest exemplu, dar în contextul de față este un exemplu foarte relevant. Fratele meu, în urmă cu 5 ani, s-a dus la înot împreună cu prietenii lui. Era duminica, s-au dus la înot, era la amiază, era în luna mai, apa era încă rece, avea 16 grade, afară erau 25 de grade. Și au încercat să treacă o baltă dintr-o parte într-alta. Balta la mijloc avea 25 de metri adâncime. Și primii dintre ei au reușit să treacă balta, au ajuns dincolo, erau extrem de extenuați pentru că apa era rece. Și ultimul dintre ei, erau 4 prieteni, ultimul dintre ei era botezat. Ultimul dintre ei, cu 2 zile înainte de această duminică, vinerea, și-a tras așa o creastă pe cap. Și au mers la înot în acea zi. În noaptea de dinainte, fuseseră la discotecă. Au venit spre dimineață, acasă, la ora 7, când părinții lui, acelui băiat care era botezat, s-au trezit să meargă la biserică. Ei au rămas toți 4 acasă și la 12, când au venit aceștia de la biserică înapoi acasă, ei s-au trezit, au mâncat și se pregăteau să plece din casă, să meargă la înot. Și tatăl lor, tatăl acelui băiat care era botezat, i-a spus: am să zic ceva înainte să pleci de acasă. Și i-a spus în felul următor: într-o zi, un băiat tânăr a venit la păstor și l-a întrebat: frate păstor, dacă mă botez în ultima clipă a vieții, sunt sau nu mântuit? Și păstorul, plin de siguranță, i-a spus: vei fi cu siguranță mântuit. Cu siguranță vei fi mântuit. Dar să fii sigur că în ultimile 5 minute din viață te-ai împăcat cu Dumnezeu. Frate, poți să-mi spui lucrul ăsta ca înaintea lui Dumnezeu? Cu siguranță ți-l pot spune ca înaintea lui Dumnezeu. Tânărul a ieșit sofort din casă și mergând pe stradă i-a venit o întrebare în minte. Și s-a întors la păstor și l-a întrebat pe păstor: când sunt alea 5 minute ultimile din viață? Și păstorul i-a răspuns: s-ar putea să fie început numărătoarea inversă a acelor 5 minute. Astea au fost ultimile cuvinte care le-a avut acest tată, acest frate, locuiește în Oberösterreich și îl puteți întreba de această experiență. Și cu aceste cuvinte s-au despărțit toți 4
și au plecat la un nod. Acesta ultimul era la mijlocul belții și a început să strige că nu mai poate să noate. Atât de rece era apa că a făcut șoc termic și n-a mai putut să mai dea din mâini. N-a mai putut să dea din mâini. Prietenii lui de pe mal au strigat la altcineva care era acolo, un băiat austriac, să meargă să-l ajute că nu glumește și că se îneacă. A apucat băiatul acela să ajungă la el, să pună mâna pe cap și simțea efectiv cum îi se duce în jos. N-a mai putut să țină. După 4 ore l-au scos pompierii de acolo mort. Fratele meu a trebuit să-l sune pe tata lui să vină să-l ia mort de acolo. În acea duminică m-au sunat părinții mei aici în Viena și am plâns zile în șir. L-am cunoscut pe băiatul acela, era un băiat deosebit. Anturajul a ajuns să-l îndepărteze și de familie și de biserică. Era singurul botezat dintre toți 4. Revin la ceea ce vă spuneam. Ai siguranța și dependența de Dumnezeu că dacă vei fi îngăduit în ape tulburi în 2015, vei avea suficientă putere ca să înnoți? Vei avea suficientă putere ca să rămâi la suprafață? Să ajungi la mal cu bine? Sunt momente în viață când lucrurile se complică mai mult decât te-ai putea tu gândi, mai mult decât te-ai putea tu aștepta. Și ai vrea să strigi după mama, după tata, după prieten, după prietena, după părinte, după păstor. Și nu-i nimeni. Nu-i nimeni. Ai credința și confirmarea că ai suficientă putere ca să ajungi la mal? Ascultați ce spune cuvântul Domnului în versetul 13 din capitolul 2 în Filipeni. E un cuvânt care aș vrea să vă rămână pentru 2015 și spune în felul următor: căci Dumnezeu este acela care lucrează în voi și vă dă după plăcerea Lui și voința și înfăptuirea. Dumnezeu îți poate da și voința de a înnota până la capăt și înfăptuirea, adică să ajungi la capăt și să ajungi bine. Începem un nou an cu multe provocări. Dar ascultați ce spune cuvântul Domnului. Căci Dumnezeu este acela care lucrează în voi. Dumnezeu este acela care te poate aduce cu bine în 31 decembrie 2015, să mai faci încă un an. Dar mai mult decât atât, și este cel de-al doilea punct pe care aș vrea să-l prind și să vă rămână pentru această seară. Este acel cuvânt deosebit din cartea Amos care spune: pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Dacă Dumnezeu nu va îngădui să ajungi 31 decembrie 2015, fii sigur că ești pregătit să te întâlnești cu Dumnezeul tău. S-ar putea ca la mijlocul belții, s-ar putea ca în mijlocul problemelor, Dumnezeu să te cheme acasă. Ești pregătit? Ai siguranța că în momentul în care te cheamă Dumnezeu acasă, ești gata să te întâlnești cu El? Milioane de oameni se duc în fiecare an, mai mult ca niciodată. Trăim într-o lume atât de modernă, într-o lume atât de dezvoltată și de civilizată. Și așa barbarie ca în zilele noastre, probabil că de mult timp n-a mai fost. Și lumea nu dă niciun semn că ar vrea să revină de la stricăciunea ei, ci din contră avansează tot mai mult. Și în acest context,
Aș vrea să te gândești la lucrul acesta, dacă ești gata să te întâlnești cu Dumnezeu în acest an. Aș vrea să ne punem această întrebare pentru noi înșine. Am suficientă putere să trec dincolo, să ajung la mal? Pentru că dacă nu am suficientă putere, s-ar putea să ajung în altă parte. S-ar putea să ajung în altă parte și să fie tragic. Frații mei, chiar dacă nu predicăm atât de des în biserică despre iad, despre rai, și considerăm că sunt anumite subiecte care probabil că uneori nu sunt chiar atât de plăcute la auzit. Ascultați-mă ce vă spun, la început de 2015. Pe cât de valabil este raiul, pe atât de valabil este iadul. Pe cât de real este unul, pe atât de real este celălalt. Să nu cumva să ne culcăm pe urechea că Dumnezeu, bunul, sfântul, are numai părțile lui bune și numai la alea bune cheamă pe oameni. Nu, nu. Același Dumnezeu spune că este și un Dumnezeu care pedepsește păcatul. Și aș vrea la începutul de 2015 să avem aceste lucruri în cap. A faptului că Dumnezeu este Cel ce ne dă puterea să ajungem cu bine la sfârșitul anului și dacă nu vom ajunge la sfârșitul anului, El este Cel ce ne dă puterea să ne înfățișăm înaintea Lui. Aș vrea ca Dumnezeu să binecuvinteze fiecare membru din biserică. Suntem depășiți de 300 de membri. Suntem foarte multe familii tinere, suntem foarte mulți tineri în biserică. Aș vrea ca peste noi toți să fie prezența lui Dumnezeu. Acea siguranță a Duhului Sfânt să fie în inima fiecăruia dintre noi, că dacă nu ajungem în decembrie 2015, ajungem acasă la Dumnezeu. Și fiecare să poată să spună, vino Doamne Iisuse, amin. Amin. Aș vrea să mai facem o rugăciune și în rugăciunea aceasta, așa cum se amintea și cum spuneam, aș vrea să facem o rugăciune în ce privește lucrarea la nou local. Vă mai aminteam, spunându-vă că lucrările se fac, s-au făcut, unii din dorința de a vedea că lucrarea progresează, chiar și în timpul acestor zile libere de sărbători, au fost acolo și au mai lucrat, au mai pus câte ceva și au mai aranjat câte ceva. Este un lucru care pe undeva nu putem încătura motoarele, să folosesc cuvântul acesta, nu putem să acționăm așa în forță. Așteptăm o aprobare de la Baupoliței, care spunea arhitectul când a vorbit cu el că e un om cam comod, cam așa, nu privește cu interes să se silească, să facă, să aprobe sau așa mai departe. Și uneori, și prin actele pe care le cere, după ce se uită, băi, că le mai am aici, ba, că n-a fost chiar nevoie. Altă dată e în concediu, altă dată e în medical și uite așa. Am vrea în această seară să ne rugăm Domnul să lucreze la inima așa acestui om și să putem să ajungem să primim acea hârtie de care avem nevoie și apoi să putem să pornim cu marele avânt de care este nevoie pentru a vedea și această clădire care am cumpărat-o, care deja e trecută pe numele organizației și loc în care îl pregătim să ne bucurăm, să avem părtășie împreună cu altul, cu copiii noștri, în mod deosebit pentru copii sunt mai multe săli, deci ceva care e mai bun decât avem. De aceea aș vrea în seara aceasta, uitând de celelalte probleme pe care le avem, sub alte și alte forme, să stăm înainte, Doamne, binecuvântă lucrarea aceasta care am început-o. Te-am rugat pe Tine de la început să ne fii un ajutor. Am vrea să lucrez la ușile care sunt încă închisă, să se deschidă, să se dea semnătura și să putem cu toții să ne bucurăm de un rezultat, de un mers binecuvântat. Ne ridicăm pe picioare și ne rugăm Domnului. La încheierea rugăciunii, continuăm rugăciunea prin fratele Adi Belbe. Să ne rugăm cu toții Domnului.
Vă rog să ocupați locurile. Să mai cântăm cu toată biserica dintr-o cântare. Fratele Adi Sârva l-a dat pe Domnul cu o cântare și apoi ne apropiem de încheierea slujbei din această dupămasă. Zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule, și pune în mine un duh nou, statornic, Dumnezeule. Nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale. Umple-mă cu Duhul tău cel sfânt. Nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale. Umple-mă cu Duhul tău cel sfânt și fă ca înțelepciunea ta întotdeauna să pătrundă în lăuntrul meu și vreau ca în adâncul inimii să fie adevărul tău. Nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale. Umple-mă cu Duhul tău cel sfânt. Nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale. Umple-mă cu Duhul tău cel sfânt. Cântarea are un mesaj frumos pentru noi și cred că este potrivit pentru acest an. Și ea spune că Dumnezeul nostru este tăria noastră și că prin El noi suntem mai mult decât biruitori. De aceea vrem să fie o încurajare pentru fiecare dintre dumneavoastră în această seară. Și de ce nu haideți să o cântăm împreună cu toții, slăvit să fie numele Său. Tăria mea, ești tu, Părinte, prin încercarea cea mai grea,
Tăria mea, ești Tu, Iisuse. Când mi-e rănită inima, Tu-mi dai puteri nespuse. Tăria mea, când mi-e rănită inima, Tu-mi dai puteri nespuse. Tăria mea, ești Tu, o Duh de viață. Prin Tine am și voi avea izbândă mai măreață. Tăria mea, prin Tine am și voi avea izbândă mai măreață. Tăria mea, mă-nchin mărire Ție, cu Tine mă voi lăuda, și acum și-n veșnicie. Tăria mea, cu Tine mă voi lăuda, și acum și-n veșnicie. Tăria mea, cu Tine mă voi lăuda, și acum și-n veșnicie. Amin. Mă gândeam la o întrebare pe care o lansează David în Psalmul 34. Și spune, care este omul care dorește viață și vrea să aibă parte de zile fericite? E aici în biserică omul ăla? E aici? Păi se spunea la început acolo de rai, că dorim să ajungem acolo, dorim să avem viață. Ei, dar el lansează ceva și vorbește ceva în continuare, pentru că dacă mă întrebați, și eu vreau viață și eu vreau să fiu fericit, nu ca și voi, nu? Ei, dar apare ceva. Oamenii care vor așa ceva, spune că să-și ferească limba de rău, să-și ferească limba de rău și buzele de cuvinte înșelătoare. Ba Petru mere și spune ceva mai pronunțat. Să-și înfrâneze limba. Să aibă frână la limbă. Doamne, binecuvintează-ne ca în anul 2015 să ne înfrânăm limba. E foarte periculos. E un mădular mic, n-are osă, dar fărâmă ose. Oamenii care în anul 2015 vor ști să-și înfrâneze limba, vor ști să își ferească buzele de la cuvintele acelea înșelătoare, vine Biblia și le promite viață și fericire. Dacă vrem, ne rugăm, Doamne, ajută-ne să ne ferim limba de rău și buzele de la cuvinte înșelătoare. Spune că religiunea unui om care nu-și înfrânează limba, și spune în dreptul ei, e zădarnică. Așa religia unui om care nu știe și nu poate să-și înfrânează limba, așa religiune este înșelătoare, zadarnică.
De aceea, uitați ce spune în Psalmul 39 și vrem să încheiem cu aceste lucruri frumoase și să le întipărim. Voi veghea asupra căilor mele, să nu păcătuiesc cu limba, îmi voi pune frâu gurii cât va sta ce rău înaintea mea. Când vine cineva să te provoace, să te ispitească, pune frâu. Cineva mă zice, îmi mușc limba. Mai bine mi-o mușc și rămâne urmă pe limbă, decât să dau drumul la o vorbă și după aceea să o regret, pentru că vorba nu mai vine înapoi. Chiar dacă o strigăm, hai vorba înapoi, ea nu mai vine. Dumnezeu ne-a chemat cu această limbă cu care ne-a binecuvântat, cu aceste buze ne-a chemat la altceva. Și cuvântul lui Dumnezeu ne spune la ce ne-a chemat. În Psalmul 51, versetul 15, uitați ce spune aici Psalmul 51. Doamne, deschide-mi buzele și gura mea va vesti lauda Ta. În vederea aceasta, deschide gura cât de mare. Bineînțeles, dacă ai gumă în gură, nu poți deschide că o pierzi. De aceea o lăsăm afară. Și atunci ne rugăm, Doamne, gura mare, deschide-ne că vreau cu gura aceasta mea să aduc laudă la adresa numelui Tău. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze în anul acesta, să știm să ne folosim buzele, să știm să ne folosim gura, să știm să ne folosim limba în a lăuda pe Domnul. Nu în a vorbi, în a cleveti. Nu, pentru că lucrurile acestea le urăște Dumnezeu. Orice limbă să mărturisească Hristos, ea este Domnul. La asta suntem chemați. Și dacă de la începutul acestui an, aceste gânduri ne vin nou pentru biserică, pentru noi, eu cred că sunt gânduri de a revin de la Dumnezeu, pentru că vrea să avem parte de zile fericite. Limba înțelepților spune că dă știință. E un pom de viață, vă dați seama, a unui om care vorbește cu judecată. Dă știință, e un pom de viață. Ce frumos este ca oamenii care sunt în jurul tău să vadă pomul tău plin de viață și ei din tine pot să se alimenteze, să aibă și ei viață. Lăudați să fie Domnul. Și apoi mai ne spune, depărtează-te de rău, fă binele, caută pacea și aleargă după ea. Vine Efeseni, capitolul 4, spune că orice răutate să piară dintre voi, împotrivă să fiți buni unii cu alții, miloși, și să ne iertăm așa cum ne-a iertat Dumnezeu pe Hristos Domnul. Doamne, ajută-ne! Vine Biblia, spune că să nu obosim să facem binele, pentru că merge până acolo, cine știe să face bine și nu-l face, să vârșește un păcat. Lucruri pe care am putea vorbi multe asupra lor. Dar ne oprim în seara aceasta aici și rugăm pe Domnul, Doamne, dă-ne putere să ținem în frâu limba. Dă-ne putere atunci când ne deschidem buzele să vadă cum iese știința, să vadă cum să prinde viață în jurul nostru, nu moarte. Pentru că cu limba poți să omorâ. Hai să-l omorâm cu vorba. Și dă-i în stânga, dă-i în dreapta, până l-ai distrus. Copiii lui Dumnezeu cu limba lor îl laudă pe Domnul. El îl glorifică pe cel prea înalt. Și vrem Biserica Emanuel să fim acea biserică care să lăudăm pe Domnul și Domnul să ne ajute. Vă invit să ne ridicăm pe picioare și cerem de la Dumnezeu această putere pentru anul 2015, să fim oameni care toate mădularele noastre fie în slujba Domnului. Atunci când mădularele tale, mâna ta, ochiul tău, piciorul tău, urechea ta, le pui în mâna lui Dumnezeu, Dumnezeu le folosește pentru tine și pentru cei din jurul tău. Și am vrea în acest an, repet, toate mădularele noastre să fie în mâna Domnului. Și Dumnezeu să le binecuvinteze. Ne rugăm lui Dumnezeu. Și la încheiere, prin fratele Petrică, mulțumim Domnului pentru seara aceasta. Amin.
Vă rog să ocupați locurile. Mulțumim Domnului. Mulțumim că am putut să începem acest an în casa aici, în casa Domnului, în prezența Lui. Haideți să ne angajăm în fața Lui, să-L slujim cu dăruire, cu bucurie, cu inimă curată. Nu știm ce aduce ziua de mâine, dar am vrea, indiferent la oră, la ceasul, clipa când va veni, să fim gata să ieșim în întâmpinare. Prima întâlnire în casa Domnului, slujba va avea loc duminică dimineața la ora 9, la 12, duminică seara, la ora 6, ora 18 și mai anunțăm pentru marți, care e zi de sărbătoare, când slujba va începe mai repede, va începe la ora 18, ora 6, iar începând de marți, miercuri, joi, vineri și așa mai departe, vor intra în timpul normal care e programat, care îl are biserica. Și aș vrea să ne sâlim ori de câte ori este slujba la casa Domnului, să venim cu bucurie, că de fiecare dată când venim aici, vreau să vă spun că nu venim zadarnic. Dumnezeu notează, Dumnezeu ne dă bucurie, Dumnezeu ne cercetează și îi mulțumim. Ne despărțim cu harul și pacea Domnului, dorim tuturora multă pace și binecuvântare. Amin.